Și dăm o fată lui Sane. Un jucător foarte bun, tânăr. 19 ani. Are cam de vreo 64-65, da. Îi dăm 5 milioane. Vedem dacă acceptă. Cred că sigur acceptă. Să vedem dacă acceptă. Am primit ofertă pentru Alaba, am refuzat-o și a acceptat și alcă pentru Sane. A acceptat. Și dăm 5 milioane, 5.000 de euro. Vedem dacă acceptă. Și el are 6.000, sunt convins că nu se acceptă. Da, așa de fapt divers. Și cum am zis, Sane nu acceptă. Așa îi dăm, dacă nu vrea, îi dăm 19, nu. Îi dăm 14.000 de euro. Îi dăm crucial. Și acceptă Sane. Acceptă Sane, 14.000 de euro. Sunt un jucător foarte tânăr, foarte bun. 19 ani. Mai l-am avut. La Manchester City. Da. Vedem ce s-a întâmplat. Și pleacă la națională, Leo Messi la Argentina. Și îi dăm ofertă lui Maier, după aia lui Munir. Și dăm 5 milioane. Dacă nu, îi dăm, îi dăm 6. Dacă nu, îi dăm 9 milioane. Tot 19 milioane, însă e mai bun ca Sane, cred. Vedem dacă accept. Munir, îi dăm 14 milioane. Ce îmi dăm foarte mult pe Munir, la asta e. Ne place este de un el. jucător foarte bun, tehnic. Tânăr. Da. Nu acceptă cei de la... Nu acceptă. Maier. Cei de la Schalke nu acceptă. Și îi dăm 9 milioane. Am zis că nu. Îi dăm 1 milioane. Așa. 1 milioane. Are o grămadă de salariu, 50.000. Da. Și iarăși nu acceptă Maier. Maier. 11 milioane. 11 milioane. Sanu. Îi dăm. Dăm 7 milioane și un jucător. Jerome Boateng? Ha. Alaba, Iago, la Ribeiro, Rolando Messi. Și nu... Pe ăsta. Și dăm jucătorul ăsta. Și acceptă până la urmă Maier, am oferit 16 milioane. Îi dăm Da, dă 60. 62. 3 ani. Crucial. 5 ani. Să vedem dacă acceptă, să sperăm că acceptă. Și acceptă Maier. Maier. 91. 91.000 salariu. Acum trecem la cea mai grea provocare. Oscar. Oferim 25 pe Oscar. Să vedem dacă acceptă. 25. După aia vrem să luăm pe Munir. Da. Sau pe Coman. Munir și Coman. Nu sunt pe listă. și celălalt. Manchester City n-a acceptat pentru Oscar, așa că îi dăm 30 de milioane. 29. Da. Și nu mai dăm niciun jucător, că nu prea mai avem jucători. Și nu mai ne rămâne bani. Deloc. Și nici salarii nu prea mai avem. Da, mai avem 200 și ceva. Dacă acceptă. Dăm acest meci pe simulator. Numai noi facem... Noi jucăm numai în UEFA Champions League. Doar 16 decimi. Retururile. Final, semifinala și finala. Și la toate astea jucăm numai retururile. Adevărat. Avem Super Cupa contra celor de la Manchester United și o dăm pe simulator, noi jucăm. Cred că o să luăm bătaie. 5-0.
Aici chiar așa. 2, 1, 3, 2. Sau ia bătaie. Am vrea. Haide. Bottom of the table, Nuremberg with no points. And then bringing up the table, second bottom, Mainz with 1 point. Third bottom, Werder Bremen with 1 point. 2-1 pentru ea, ce-am zis. With 1 point. Și acceptat Munir. Am sărit Ne pe... mirăm. Data trecută i-am dat 220.000 și a acceptat. Și am dat acum 40. Și a acceptat. N-a acceptat Oxel Chamberlain. Îi dăm acum mai mult. Îi dăm și 5, 25 de milioane. E foarte mult pentru Oxel Chamberlain. Până la urmă acceptă. Așa, îi dăm 80, Bonus pe gol 20%. 4 ani, crucial, Trebuia să-i dăm future. future, Și acceptă până la urmă 120 Alex Chamberlain. 140. 140, da. Semnăm cu el. Hai să vedem de cât e. Ce ovărare! Să vedem dacă ne-am mirosit banii degeaba sau nu. Oh, 78. E bunițel. Uitați echipa de tineret. Munir, Green, Mayer, Oxel Chamberlain, Gudino, Sané, Bennett, Kickoff, Budustruber, Rafinha și Șoserena. Mai trebuie pe defensivă să lucrăm la tineret. O zi bună! Asta a fost videoclipul pentru astăzi. Ne revedem data viitoare.